Bine ați revenit la tutorialele noastre de programare LEGO. Astăzi vom avea prima lecție în sine despre programare, unde vom discuta despre mișcarea robotului, cum să facem robotul nostru să se miște, bineînțeles cu ajutorul motoarelor. Vom porni cu acest shortcut o pagină nouă. În această pagină vom învăța astăzi, dacă ne uităm în partea de jos, ce sunt acelea blocuri, grup de butoane și motoare. Această panglică colorată are mai multe blocuri. Un pătrățin acesta reprezintă un bloc. Unul dintre aceste pătrățele colorate reprezintă un grup de butoane. Fiecare are o denumire. Acesta care îl vom învăța astăzi se numește acțiuni și este strict legat de mișcările robotului, mai mult de controlul bricului. Uitându-ne la aceste 4 blocuri pe care le vom învăța, ele se referă strict la motoare. Avem două tipuri de motoare, motorul mediu și motorul large. Acela mai mare are forță mult mai mare pe care îl vom folosi pentru mișcarea robotului, pentru roți. Cel mai mic îl vom folosi în general pentru brațul robotului, pentru ceva ce necesită o putere mult mai mică. Pentru a putea aduce în pagina de cod aceasta albă un bloc, pur și simplu dăm click și îl tragem. Acesta, butonul de play, este și el un bloc. El este tot timpul aprins, tot timpul este conectat cu codul nostru, pentru că el îl pornește. Când un bloc este așa mai palid, înseamnă că el nu este conectat, este pe fundal și urmează să fie folosit, dar încă nu este conectat la cod și nu va rula. În momentul când îl conectăm aici, se aprinde și putem să-l folosim liniștiți. De asemenea, o chestie importantă de știut este că codul nostru rulează liniar. Când se va termina un bloc, va începe celălalt. Deci codul se va scrie așa, în linie. Să zicem, vom lua o chestie aleatorie. Am luat tot unul identic. Când se va termina primul derulat în realitate, va începe cel de după. Dacă vrem ca ele să fie simultan pornite, atunci vom folosi tehnica paralelismului. Ele sunt conectate, blocurile, între ele cu un cablu. Vom trage acest cablu aici. Tehnica paralelismului îmi permite să pornesc simultan două blocuri sau mai multe. Pentru a pune un al treilea bloc este exact la fel. Trag blocul și un cablu. Pentru a șterge un bloc, îl selectăm, va apărea această bandă colorată și apăsăm tasta Delete de pe tastatură. În momentul respectiv s-a șters blocul. Pentru a programa această secvență, v-am spus, începe simultan, dar nu se termină simultan. În momentul de față, ele sunt identice, au parametri identici, da, se vor termina simultan. Dar dacă eu schimb orice din acești parametri despre care vom discuta imediat, atunci ele nu se vor termina în același timp. Una va dura mai mult, una mai puțin. Pentru a programa unul dintre aceste blocuri, haideți să ne uităm doar la unul ca să vedem mult mai bine ce se întâmplă. Avem mai multe funcții. Off, în primul rând, îmi spune că eu nu am niciun parametru de selectat, el pur și simplu îmi oprește motorul. Care motor? Aici sus, în partea de sus, avem o literă. Este litera portului. Pe brick vom observa pe o parte 4 porturi, de la A la D. Cu ajutorul unui cablu vom cabla motorul la unul dintre porturi, ca să putem să programăm, să trimitem instrucțiunile spre motor. Deci noi programăm de fapt în cod nu neapărat un motor, cât programăm noi un port. Noi trimitem spre un port informația respectivă. Deci puteți să vă uitați fizic la robot și să vedeți unde este acesta cablat, apoi selectăm dând click portul, să spunem că serverul nostru, acest motor mediu, este pe portul C. Momentan, el nu face nimic, deoarece este oprit. De asemenea, putem să îl pornim la infinit, cu on. Nu are nicio condiție pentru a se opri, dar am un parametru care va apărea întotdeauna la orice tip de motor, viteza. Viteza poate să fie 0. În momentul când este 0, ea nu are viteză, motorul nu pornește.
poate să fie 100. Ăsta este maximul. Merge spre dreapta. Un motor este format, are în mijloc un ax care se rotește spre dreapta sau spre stânga. Dacă se rotește spre dreapta, în general, este 100, spre 100, tot ce înseamnă cu plus. 1, 2, 3 până la 100. Dacă se rotește spre stânga, este cu minus. Așa că vom trece de acest 0 în jos și ne oprit la minus 59, ceea ce înseamnă că se va roti cu viteza 59, dar spre stânga. Trecând mai departe, mai avem secunde, grade și rotații. O secundă, a programa un motor în secunde, este foarte ușor, deoarece selectăm viteza, o viteză aleatorie am selectat, și secundele, cât va dura mișcarea, dacă pun 6 secunde, el va merge cu viteza de 53, 6 secunde. Pur și simplu va porni respectivul braț, să spunem că se montează pe un braț, se va roti spre dreapta cu viteza de 53 de secunde motorul, 6 secunde, mă scuzați, și vom vedea acțiunea care se va întâmpla. Pentru grade, din nou, pot să selectez viteza și gradele. Dacă am 60 de grade, robotul nostru va merge pe distanța de 60 de grade. Imaginați-vă că aveți pe o riglă sau nu, pe un cerc și desfășurați aceste 60 de grade pe o linie pentru a vedea distanța. Așa va parcurge cu viteza de 60 în grade, cam cât ar însemna. Iar numărul de rotații îmi zice acel ax despre care v-am pornit mai devreme, face o rotație completă când a făcut în jurul axei proprii 360 de grade. O rotație asta înseamnă, dacă pun 5 rotații, înseamnă că acel ax se va învârti de 5 ori, cu viteză de 100. De asemenea, dacă ați observat, până acum noi avem această imagine cu un singur motor. Vom urca în cod un bloc cu un motor mare. S-a schimbat imaginea, dar el tot unul singur este. Deci asta înseamnă că pot programa unul singur. După cum observați, am un singur port. Eu nu pot să pun pe un port mai multe motoare. Are exact aceiași parametri și aceleași funcții. Deci este exact la fel, singura diferență este că codul îmi permite să programez un motor cu putere mai mare. 100 aici nu înseamnă același lucru cu 100 aici. Motorul acesta are o forță mult mai mare. Fiind un motor mare, este mai puternic. În rest, are exact același lucru. Secunde, grade, rotații, on și off. Și se programează exact cu acești parametri de secunde, motor, viteză și așa mai departe. Să spunem că unul dintre motoarele mari este pe portul A. Dacă până acum am discutat doar de un singur motor, de programarea unuia, acum putem discuta de programarea simultană a motoarelor. Putem face asta cu această funcție. În primul rând, observați diferența, dacă nu în imaginea aceasta, putem observa diferența la porturi. Putem selecta două porturi, ceea ce înseamnă că putem programa două motoare. Pentru a programa două porturi, cum am spus, un motor va fi pe A și celălalt îl vom considera pe B, ca să ne fie mai simplu. Aveți grijă că A plus B nu este același lucru cu B plus A, deoarece atunci când vom da stânga, dreapta și rotație și așa mai departe, e posibil să existe niște diferențe. Deci, gândiți-vă mereu când programați să faceți lucrurile într-o anumită ordine, adică prestabiliți-vă voi. Voi folosiți înainte doar A plus B, pentru a nu mă încurca mai departe în cod. Chiar dacă am trecut la altceva, avem exact aceleași opțiuni. Să oprim, de aceea nu avem nici parametri, să pornim, secunde, grade și rotație. Tot ce este puțin diferit este această direcție. Pot să selectez direcția în care să se ducă, în față, în spate, stânga sau dreapta. Săgețica fix asta ne arată. Momentan, când suntem pe 0, săgețica este și ea în dreaptă, în față. Deci voi merge cu viteză de 50 în față, la infinit, pentru că vă reamintesc că nu am pus încă nicio condiție. Dacă merg pe secunde, observați că avem iarăși viteza, exact așa cum am discutat și până acum, cu plus sau cu minus, cât și secundele pe care putem să le punem
cât vrem noi să meargă robotul. Haideți să mergem cu viteza de 100, 6 secunde. Iar direcția îmi spune, eu merg în față. Pot de asemenea să merg spre dreapta, mai mult sau mai puțin, și spre stânga. Observați că iarăși ne cramponăm cumva de acest minus, care ne spune minus e stânga, iar dreapta este plus. Nu este cu mult diferit față de motoarele de funcțiile anterioare, decât faptul că acum putem să punem liniștiți și un al doilea motor exact cu aceleași specificații, fără a avea un al doilea bloc. Pentru a trece la următorul, vreau să vi-l pun de desubt ca să puteți vedea diferențele oarecum între cele două. Și o să ne ajutăm puțin și de un buton de pornire, de start, ca să puteți să-l vedeți mai bine colorat. Cu ocazia asta vedem și că putem să punem două blocuri în același cod, să pornim două coduri separate. În momentul de față, noi teoretic avem două coduri în aceeași foaie, dar nu pot fi pornite simultan, trebuie să le pornim intermediar, unul prima dată și după aia pe celălalt. Acum haideți să vedem diferențele. Dacă oprim motoarele, nu există această diferență, cum nu există nici la porturi. Dar atunci când pornim motorul, se vede prima diferență. Dacă până acum ambele motoare aveau aceeași viteză, nu există o diferență. Momentan putem să selectăm un motor cu o viteză, iar celălalt cu o altă viteză. Haideți pe primul, pe A, să fie cu 100, iar pe B cu 50. Dacă mergem pe secunde, este exact același lucru. Putem să selectăm secundele sau gradele sau rotațiile. Dar în același timp putem să avem două viteze diferite la motoare. Ele vor pleca cu acest bloc simultan, în același timp vor porni mișcarea, vor dura, de exemplu, 10 secunde va dura această mișcare, doar că unul va avea o viteză de 100, A-ul, mai bine zis, și 50, B-ul. Dacă am fi pus aici B plus A, aceste lucruri ar fi fost invers. B-ul ar fi fost cu 50, iar A-ul cu 100. De aceea trebuie să avem puțină grijă în momentul când programăm pentru a avea o cursivitate în cod. Pentru moment, asta este toată mișcarea robotului, sunt toate funcțiile pentru motoare pe care noi le avem. De asemenea, vă reamintim un lucru, el merge cursiv. Deci, în momentul de față, în codul nostru avem o mișcare de rotație, 5 rotații cu viteză maximă la motorul mediu. Doar motorul A va porni o secundă cu viteză maximă, după care pornim la infinit motoarele A și B. În momentul de față, dacă eu am pornit la infinit, nu am nicio condiție de oprire și niciodată nu va intra acest bloc în următorul, pentru că el nu se va opri. Deci blocul 3, care noi l-am pus în cod, nu se va opri, deoarece nu avem această condiție. De aceea, trebuie să folosim un paralelism sau niște condiții care le vom învăța în capitolul următor. Vom afla aceste detalii data viitoare. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem curând!